În acest video veți afla cum veți putea trimite pozele gratuit prin intermediul celor două site-uri, WeTransfer sau Transfer.ro. Să luăm pe primul. Trebuie să accesați www.wetransfer.com. Odată ajungi pe acest site, veți avea acest formular în partea stângă, care trebuie completat. Add Files, aici veți adăuga pozele. Friends Email, veți trece adresa de mail la care doriți să ajungă pozele. Your Email, veți trece adresa dumneavoastră de mail. Mesaj, dacă doriți să treceți un mesaj, îl veți trece aici. Și jos Transfer. Bun, să le luăm pe rând. Add Files, faceți click, mergeți în folderul unde aveți pozele, în cazul de față folderul poze de trimis, faceți click pe oricare dintre pozele de aici, veți vedea că se selectează, iar apoi din tastatură, Ctrl-A. Ctrl-A rezultă selectarea tuturor pozelor, Select All. Apoi dați Open, iar pozele au fost adăugate. Aici treceți adresa de mail unde doriți să ajungă pozele. Vom trece comenzi arondiningmedia.ro. Your email, adresa dumneavoastră de mail. La mesaj, dacă doriți să treceți ceva și jos Transfer. Veți vedea aceste procente, când ajunge la 100%, înseamnă că pozele au fost trimise. Între timp, haideți să vedem cum puteți trimite pozele și pe Transfer.ro. Primul pas este să accesați www.transfer.ro și să apăsați Creează cont nou. Avem 3 căsuțe de completat. Adresa de e-mail personală, o să punem testarond@yahoo.com. Parola pe care noastră doriți să o alegeți. Vom alege parolă și încă o dată vom trece parola. Veți da Creează cont. Există deja un cont pe Transfer cu această adresă de mail. Bun, vom alege altul, test 1, 2, 3 și Creează cont. Bun. Aici vom avea tot un formular cu primul pas destinatari, adică veți trece adresa de mail unde doriți să ajungă pozele. În cazul nostru, comenzi@unicmedia.ro. La mesaj, la fel, dacă doriți să treceți ceva. Următorul pas este încărcarea pozelor. Selectează-le din calculator, dați click. La fel, veți merge în folderul unde aveți pozele, veți da click pe oricare dintre pozele de aici, apoi din tastatură Ctrl-A, Select All, da? Și apoi Open. Pozele au fost adăugate. Notificarea de download puteți să o lăsați și jos Transfer. La fel, când ajunge la 100%, pozele au fost trimise. Să ne reîntoarcem la WeTransfer să vedem dacă a terminat. Da. Aici vă arată transfer complete. Dați OK. Skip. Acum pozele au fost trimise, iar pe mail ați primit linkul de download. Ne reîntoarcem pe transfer.ro. A terminat și acesta. Spre deosebire de WeTransfer, pe transfer.ro linkul este direct aici. Dați click și o să îl vedeți aici.